dat în 22 aprilie 1686. Într-o singură lună, valea a fost depopulată. Două armate, armata franceză condusă de generalul Catinot și armata piedmonteză condusă de Gabriel de Savoia, s-au îndreptat împotriva poporului de martiri. Unii au fost îngropați de vii, alții au fost jupuiți, mulți au fost spânzurați de copaci, alții au fost aruncați în prăpăstii, în timp ce alții erau folosiți de soldați ca ținte. Cea mai mare parte a populației nu a supraviețuit. 42 de bărbați și câteva femei și copii s-au retras pe înălțimile unui munte și un număr egal pe un altul. Au locuit în peșteri și s-au hrănit cu ierburi sălbatice și carne de lup. Restul de 12 până la 13.000 rămași în vale au fost duși ca vitele la închisorile din Turin, la o depărtare de 48 de kilometri. Mai mult de 1000 de prunci au fost smulși din brațele mamelor lor și duși în mănăstiri sau familii catolice. Mulți adulți au fost duși la regele Ludovic al XIV-lea pentru a fi trimiși la galere în Marseille. Mii de valdenzi au murit în închisorile din Turin, unde erau îngrămădiți unii peste alții, hrăniți cu pâine neagră și apă infectă, puși să doarmă pe cărămizi goale, pe pământ sau paie ude, mâncați de paraziți și lăsați noaptea întreagă fără lumină, chiar când cei bolnavi erau pe moarte. Se topeau de căldură vara și înghețau de frig iarna, în timp ce preoții și călugărițele căutau să-i convertească prin mijloacele cele mai infame. În cele din urmă a fost dat un ordin care a fost obținut prin implorările credincioșilor elvețieni. Ordinul prevedea ca supraviețuitorii să fie liberați și trimiși peste munți la un loc de refugiu în Elveția. După suferințe de nedescris, supraviețuitorii valdenzi au fost eliberați ca să urce munții Elveției în toiul iernii. Orice era mai bine decât murdăria și boala pe care le-au îndurat la Turin. Toți erau nerăbdători să părăsească aceste teribile închisori. Ordinul le-a fost citit la ora 5 într-o seară de iarnă. Slabi și bolnavi s-au pregătit să plece noaptea, îmbrăcați cum erau, în zdrențe. Plecând imediat, au mers 16 sau 20 de kilometri în acea noapte. Gerul aspru al iernii și-a luat vama și lumina zorilor a descoperit coastele munților presărate cu cadavre înghețate. Martirii valdenzi nu și-au iubit viața până la moarte. Au murit ca biruitori și vor primi răsplata biruitorilor. Pe acel munte înzăpezit au fost acoperiți cu o manta de zăpadă și gheață albă și mortală. Dar pe pământul nou vor fi îmbrăcați cu haine de lumină, curate și albe, hainele neprihănirii lui Hristos. După cum Iisus a murit moartea de martir, tot așa a murit un număr mare de valdenzi, dar ei au murit în credință, sprijinindu-se pe făgăduințele lui Dumnezeu. Sute din ei au murit din cauza frigului, fiind sărac îmbrăcați și slăbiți fizic. 3000 au ajuns în Elveția, dar erau numai piele și oase, epuizați, cu picioarele umflate, înfometați. Au fost primiți cu milă, iubire, admirație și generozitate. Imediat li s-au dat încălțăminte și haine de lână care să-i protejeze de frig. Au fost primiți cu bucurie în casele prietenilor lor. Supraviețuitorii valdenzi erau recunoscători pentru eliberarea lor, dar erau în același timp întristați, pentru că erau exilați în propria lor țară. Aceștia vin din necazul cel mare. Ei și-au spălat hainele și le-au albit în sângele mielului. Văile au fost lăsate pustii, bisericile distruse, casele arse, iar munții presărați cu cadavre. Timp de 3 ani și jumătate, din 22 aprilie 1686 până în 1689, în văile Piedmontului nu s-a citit Biblia, nu s-au cântat psalmi și nu s-a înălțat către Dumnezeu vreo rugăciune a credinței curate. Nu s-au auzit voci cântând imnuri de laudă.
O scenă impresionantă de curaj și devotament se poate vedea în întoarcerea bucuroasă a valdenzilor în patria lor din văile Piedmontului. Henry Arnaud, un pastor valdenz care păstorea în văile Piedmontului în timpul persecuției din 1686, la vârstă de 40 de ani, a condus 900 de bărbați valdenzi peste lacul Leman. După 10 zile de oboseală, luptă și suferințe, în munții din Savoia, au ajuns la hotarele văilor lor. După sosirea în primul oraș, au scos ușa unei biserici ca să facă un amvon afară de la care să predice pastorul Arnaud. Dar dușmanul lor, ducele de Savoia, îndemnat de papa de la Roma, a venit împotriva soldaților valdenzi și i-au alungat în munți. O armată de 20.000 de soldați împotriva a 900. Soldații valdenzi s-au apărat pe un munte toată iarna. În providența lui Dumnezeu au găsit o recoltă de cereale neculeasă care era acoperită de zăpadă. Ei au fost ajutați de ceață, vânt, ploaie și zăpadă care, după cum a spus un ofițer din tabăra inamicului, păreau să fie la comanda lor. Ei au rezistat timp de luni de zile atacurilor inamicului, retrăgându-se de pe baricadele lor, luptându-se pentru fiecare centimetru. În cele din urmă, orice speranță părea să fie pierdută când au fost forțați să se retragă pe piscul La Balsiglia. Acolo, conduși de unul din capitanii lor și ajutați ca de obicei de o ceață care i-a ascuns de dușmanilor, au scăpat mergând pe marginea unei prăpăstii. În cele din urmă s-a format o coaliție, incluzând Germania, Marea Britanie, Olanda și Spania, pentru a frâna ambiția Franței. Ducelui Victor Amadeus i s-au dat 3 zile ca să aleagă cui îi se va alătura, coaliției sau regelui Franței. Amadeus a ales să se alăture coaliției și să rupă relațiile cu regele Ludovic. În acest caz, cui putea să încredințeze cheile văilor Alpilor decât valdenzilor, care fuseseră așa de loiali și credincioși suveranului lor? Gata întotdeauna să se strângă în jurul tronului prințului lor, valdenzii au acceptat pacea care li s-a oferit în momentul în care mâna persecuției s-a retras. Le-au fost restituite orașele și pământurile, le-au fost redeschise bisericile pentru serviciul divin protestant. Frații lor, care erau încă în închisoare din Turin, au fost eliberați. Compatrioților lor din Germania li s-au eliberat pașapoarte pentru a se întoarce în casele lor. Astfel, după un interval întunecat de 3 ani și jumătate, văile au fost populate din nou cu vechiilor locuitori și au răsunat cu imnurile lor de laudă. Dar, deși valdenzilor li s-au dat înapoi pământul și anumite privilegii, ei au rămas izolați în munții lor, fără drepturi civile. Ei erau paria și proscrișii Italiei. Valdenzul nu putea să practice o profesie, să studieze în universitățile Italiei sau să se închine conform credinței sale în afara văilor Alpilor. În cele din urmă, valdenzilor li s-au dat depline drepturi civile și libertăți în anul 1848. Anii de persecuție și negocieri diplomatice cu guvernul italian au avut urmările lor negative. O mare parte din moștenirea lor apostolică s-a pierdut. Multe din învățăturile lor au fost compromise. Totala dependență de cuvântul lui Dumnezeu a fost înlocuită cu tradițiile oamenilor, iar zelul lor misionar pentru adevărul curat, nealterat al Evangheliei, s-a pierdut.